Tibi zâmbește. Păi tăce, și la mine o fost jumătate. Ăla la altă fost plin. Aici mă. Razele, ești ca ursul. Bine, bă. Ada. Băi, beotorule, mă, eu, iar e gata, uite. Da, zici eu. Hai, dau țigară, bă. Trească-l dat, măiat în vale de 2 ori și lăsa la port. Nu mă filmez. Și-a pun. Exact.